Da, mamă, păi altă viața la București. Da. Păi nu, da, aici când ești pe stradă o vezi pe Andra, când ești în spatele blocului îl vezi pe Smiley. Trebuie să umbli pe unde umblă și ei ca să faci parte din oamenii reușiți în viață. Da, deci nu regret deloc că m-am mutat, sunt super bine, duc o viață de lux. Ce mănânc? Ce nu mănânc? Asta e întrebarea, a fi sau a nu fi Shakespeare. Nu, serios, ce mănânc? Mănânc vită pe pat de vită cu sos de vită și miere proaspăt stoarsă din copaci poliflori. Pentru că nu, n-ai înțelege, pentru că aici viața e hai că te sun eu mai încolo, că m-am înnecat cu vita.